Bună din nou, sunt eu, Daniela, să văd cele două slime-uri. Să vi le arăt pe primul. Acesta este primul. Și e foarte gazos. Nu știu dacă se vede, și alunecos. Mai ales alunecos. Are o textură foarte faină. Și e super. Să trecem la al doilea slime. Ar fi acesta. Troszkę to z video, nie to są na